Salutare gamer din toată România, sunt Radu Gaming Ro și astăzi am de făcut un mic anunț. Seria de Skyblocks pe care am început-o nu o să mai pot să o fac pentru că un amic de-al meu s-a gândit așa frumos să distrugă toată insula, iar din toată insula a mai rămas doar bedrock-ul din mijloc. Nu o să mai fac serie cu el, o să fac serie cu altcineva, dar nu o să-i spun numele, este un anonim pentru a nu face publicitate negativă și tot felul de chestii urâte. Și o să continui cu o altă serie, s-ar putea de survival games, s-ar putea de color shuffle, s-ar putea, nu știu, survival, nu știu, sau s-ar putea să fac o serie de gen în single player, o să mă gândesc. Bun, cam atât pentru astăzi, o să ne vedem data viitoare în noua noastră serie, o să vedem ce o să fie și ne vedem data viitoare. La revedere!